Dear ones, today we are returning to the best known psalm in the whole of the Old Testament. În această masă ne vom întoarce la cel mai cunoscut psalm din Vechiul Testament, și anume Psalmul 23. I think it's through this psalm the Lord Jesus speaks to every heart. Prin acest psalm, cred că Iisus Hristos ne vorbește fiecăruia. I sometimes ask myself, what are the most powerful verses? Câteodată văd și cunosc în acest psalm unele dintre cele mai puternice versete din Biblie. And this afternoon we're going to look at verses 4 and 5. În această masă ne vom uita la versetele 4 și 5. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Man's going to read the whole psalm, then stay standing. Întreg Psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Toiagul și mâna Ta mă mângâie. Tu mi întinzi masa în fața potrivnicilor mei. Îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dări peste el. Da, fericirea și îndurarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. Amin. Fratele păstor a întrebat dacă ar fi vreo șansă ca și copiii să fie duși în alte camere sau să fie mai liniștiți. Nu dați vina pe mine. Right, my loves. Now, thank you for your understanding of attitude. Now, I want us to just have 2 quiet prayer times before we come to this psalm. It's very important to approach this psalm in the right spirit. Vom veni în rugăciune înaintea Domnului, pentru că este foarte important ca să putem să înțelegem, să fim în starea de spirit care trebuie, cât mai aproape de Domnul. And in the first, let's just say minute of quiet prayer, what I'd like us to do, if you feel you have a particular burden, a particular sadness, a particular sorrow, please bring that sadness privately to the Lord in the next minute. În următorul minute de rugăciune în liniște, dacă ai în inima ta o povară, un necaz sau o slăbiciune, adu-o înaintea lui Dumnezeu în inima ta și pune-o la picioarele Lui. Now, dear ones, if you sense that in your heart you have sinned, in your thoughts, or in your words, or in your actions, I ask you as your brother in the Lord Jesus to confess that sin to our Lord Jesus right now. Mărturisește-ți păcatele în fața lui Iisus Hristos. Our loving Heavenly Father, Tatăl nostru care ești în
din cerul. Come to you today in the name of the Lord Jesus Christ. Doamne, venim în fața Ta în numele Domnului Iisus Hristos. And we thank you that He is the good shepherd. Să mulțumim, Doamne, că ești păstorul nostru cel bun. And we remind ourselves the good shepherd laid down his life for his sheep. Și ne aducem aminte că păstorul cel bun și-a dat viața pentru oile sale. He died to make us holy. A murit ca să ne sfințească. He died so that we might have characters like his character. A murit ca și noi să avem caractere ca și a Domnul nostru Iisus Hristos. And we know that we have sinned. Știm, Doamne, că am păcătuit și suntem păcătoși. And in the name of the Lord Jesus we ask for forgiveness. Te rugăm, Doamne, în numele Domnului Iisus Hristos să ne ierți. Maybe we come here today with great burdens on our hearts. Poate venim astăzi în fața Ta cu mari poveri în inimile noastre. Maybe right now we just don't know what to do with those burdens. Poate chiar acum nu știm ce să facem cu acele poveri. Maybe we feel weak. Poate ne simțim slabi. Maybe we feel defeated. Poate ne simțim învinși. So we come and we bring the burden to you. Doamne, venim să-ți dăm Ție povara noastră. Help us, Lord. Ajută-ne, Doamne. Forgive us, Lord. Te rugăm să ne ierți. Now remind us, as we walk through the valley of the shadow of death, you are with us. Doamne, du-ne aminte că și chiar dacă fi să umblăm prin valea umbrei morții, Tu ești cu noi. We ask for the Spirit and the presence of our Lord Jesus to be with us now. Doamne, Te rugăm ca prezența Ta să fie simțită prin puterea Duhului Sfânt. We ask this now in His precious name. Doamne, Te rugăm toate acestea în numele Domnului Iisus Hristos. Amin. Please you take your seats, dear ones. Pasă locurile, vă rog. Now, I'd like us for a moment to use our imaginations. Aș vrea pentru un moment să ne folosim de imaginația noastră. You're taking an excursion at Bristol Zoo. Vom face o excursie la grădina zoologică din Bristol. Having a happy day with the animals and the birds and the fish. O zi frumoasă, fericită, alături de animale, păsări și pești. And the sun is shining, Afară este soare, the atmosphere is friendly, atmosfera este prietenoasă. and then you hear that one of the lions has escaped from the enclosure. Iar apoi auzi un anunț că unul dintre lei a scăpat din țarul lui. And of course they've locked the gates of the zoo to protect the people outside. Și desigur au închis porțile grădinii zoologice în ideea de a proteja pe cei din afara ei. And those zoo walls are so high you will never climb them. Iar zidurile acelei grădini zoologice sunt atât de înalți încât acele cu siguranță nu va reuși să sară peste el niciodată. And suddenly, from our hearts, we feel in need of protection. Iar dintr-o dată simțim nevoia de protecție în inima noastră. And that's exactly how it should be in this world. Și exact așa ne simțim și trebuie să fie și în lumea în care trăim. People think we live in a world of blue skies and flowers. Oamenii au această impresie că trăiesc într-o viață, într-o lume cu cer albastru și plină cu flori. People think we live in a world of smiles and endless opportunity. Oamenii cred că trăim într-o lume plină de oportunități și zâmbete. I tell you, we live in a world in which the lions have escaped from the enclosure. Trăim într-o lume în care leii au scăpat din cușca lor. 2 weeks ago, 84 people killed in terrorism in France. Cu 2 săptămâni în urmă, 84 de oameni au murit într-un atac terorist în Paris, în Franța. Now the British government has said that such an attack one day will happen here. Guvernul britanic se teme și se îngrijorează că un astfel de atac terorist va întâmpla și pe teritoriul Angliei. Every week in Britain, 12 people under the age of 35 suddenly die. În fiecare săptămână în Anglia, 12 oameni cu vârsta de 30 de ani mor în fiecare săptămână. There's no illness, no symptoms, it's just sudden death. Nu sunt bolnavi, nu se știe cauza și mor subit. What are we going to do in 40 years when this world runs out of oil?
ce o să se întâmple cu lumea aceasta după 40 de ani când rezervele de petrol se vor termina. Prices rising, nations fighting over the resources that remain. Prețurile vor urca, națiunile, popoare se vor lupta între ele pentru rezervele care au mai rămas. Do you know an asteroid, only 2 kilometers wide, would hit this Earth with the force of 1,000,000 nuclear bombs? Dacă ar fi un asteroid de 2 km lățime, mărime de 2 km, ar fi să lovească Pământul, ar fi puterea unui impact a 1.000.000 de bombe nucleare. And if it was coming, we wouldn't be able to stop it. Și dacă ar veni un astfel de asteroid, nu am avea nicio șansă să-l oprim. Let me remember that the Apostle John, when he saw an angel, it was so glorious he was tempted to worship it. Dați-mi voi să vă aduc aminte că atunci când Apostolul Ioan a văzut un înger, a fost atât de impresionat că a fost tentat să îi slujească acelui înger. Imagine millions of evil angels, each one hating Christians. Imaginați-vă milioane de demoni, de îngeri căzuți care urăsc creștinii. And suddenly, we realize we are walking in the valley of the shadow of death. Și dintr-o dată ne dăm seama că umblăm prin această vale a umbrei morții. And suddenly we realize that sheep always have more enemies than they know about. Ne dăm seama că oile au întotdeauna mai mulți dușmani decât cunosc. And if you are thinking right now, you are probably feeling, I fear all evil. Dacă stai și te gândești acum, poți să simți prezența răului, poți să simți dușmanii din jurul tău. I fear all evil. Mă tem de tot ce e rău în jurul meu. And the psalmist said, I fear no evil. Dar psalmistul ne spune, nu mă tem de niciun rău. Why? Sorry, why? De ce? The shepherd. Din cauza păstorului. The shepherd. Păstorul. 3 things. The first is presence. 3 lucruri. Primul dintre ele este prezența. You are with me. Tu ești cu mine. Eu sunt cu tine. It was late afternoon and the sheep are heading towards a valley. Să ne imaginăm că o oaie se îndreaptă către o vale. The valley is narrow and dangerous, and there are thieves and there are predators. Acea vale este periculoasă, plină de prădători și hoți. And sheep are timid by nature and they say, there's no way I'm ever going in there. Iar oile fricoase din natură spun cu niciun nu voi intra în acea vale cu niciun motiv. But the shepherd goes in with them, and we have God's presence. Dar păstorul merge cu acele oi în acea vale și noi avem prezența lui Dumnezeu cu noi. Say presence to yourself. Spune prezență în mintea ta. I don't know how many of us heard of the mining disaster in Chile 6 years ago. Nu știu câți dintre noi știm despre dezastrul minier care s-a întâmplat în Chile. Back in August 2010, the San Jose mine in Chile had just collapsed. În 2010, mina din San Jose s-a prăbușit. And 33 miners were trapped 700 meters underground. 33 de mineri au fost prinși sub pământ. And 33 miners were trapped 5 kilometers from the mine entrance. Acești 33 de mineri au fost izolați sub pământ, la 700 de metri sub pământ, la 2 km distanță de ieșirea din mină. And those 33 miners had a temperature day and night of 38 degrees centigrade. Iar temperatura în acea mină a fost de 38 de grade zi și noapte. Ventilation was almost nil and they were staring death in the face. Nu au avut ventilație și au ajuns încât să-și privească moartea în față. And they called on the one Christian there. They said, you pray for us. Și au strigat unul dintre creștinii care era cu ei și au spus să te rogi pentru noi.
In the darkness, you pray for us. În întunericul în care ne aflăm, te rog să te rogi pentru noi. And I ask you very simply, what happened next? Și te întrebăm ce se va întâmpla în continuare. What happened next? Ce se va întâmpla cu noi? Were they suddenly all transported to the surface? Oare vom fi dintr-o dată cu toții ridicați la suprafață printr-un mod miraculos? Were they all suddenly transported to heaven? Sau transportați la cer direct? No. They said when we prayed, we felt the presence of God in us. Nu. Atunci când acel creștin s-a rugat, cu toții acei mineri au simțit prezența lui Dumnezeu. They said God didn't need a door to open and he didn't need 5 hours before he arrived. A spus că Dumnezeu nu a avut nevoie de o ușă ca să intre, să fie cu ei, sau de 5 ore ca să ajungă până la ei. And we know that during the whole episode, they referred to the presence of God as the 34th minor. În tot acest episod, toată durata acestei întâmplări, s-au referit ca și la prezența lui Dumnezeu ca fiind al 34-lea miner acolo cu ei. Dear ones, the presence of God in your life is not just a feeling, it is a fact. Dragul meu, prezența lui Dumnezeu în viața ta nu este doar un simțământ, o idee, este un fapt, este adevărat. The psalm doesn't say he's waiting 100 meters ahead of us, but it says he's by our side. Psalmistul ne spune că Dumnezeu nu stă la câteva sute de metri în fața ta, ci ne spune că își umblă alături de noi. He's not giving us marks out of 10, saying, I wonder how the guys are doing. He's helping us. Nu ne notează, nu ne dă note de la 1 până la 10, ci ne ajută așa cum suntem. Dear ones, as your brother in the Lord, I ask you this. Dragii mei, ca și fratele vostru în Domnul, vreau să vă adresez o întrebare. In the difficulties of life, be slow to ask the Lord for them to go. Instead, ask for His presence to come. În necazurile vieții prin care treci, nu te grăbi să-L rogi pe Dumnezeu să încheie acele suferințe, ci grăbește-te să-L rogi să fie cu tine, alături de tine. That's the first part. Acesta este primul punct. Dear ones, I need to know you've understood that, so please give me some notes. Vreau să știu că mă ascultați, așa că dați din cap. Because after the presence of the Lord, after the presence of the shepherd, you have the power of the shepherd. Pentru că după ce păstorul este cu tine, beneficiezi de prezența lui, beneficiezi totodată și de puterea lui. Your rod and your staff comfort. Toiagul și mâneaua ta mănâncă. Now an archer has a bow and an arrow. Un arcaș are un arc și o săgeată. A hunter, he might have a rifle and some bullets. Un vânător are o pușcă și gloanțe. Now a shepherd has a rod and a staff, but what in the world does that mean? Păstorul are, și dați-mi voie să vă explic, fratele Ilian a explicat ce înseamnă rod și staff. Un cioban are un toiag cu care se apără de lup sau de animale sălbatice, iar nuiaua despre care se vorbește aici, de fapt, dacă ați văzut la cioban un fel de băți cu cârlig în capăt cu care atrage oaia. So I'm going to tell you what they mean. Now, first of all, the staff of the shepherd was there to help the sheep. Cârligul acesta despre care v-am explicat îl ajută oaia atunci când se împiedică sau nu poate să meargă mai departe. So if the sheep has got stuck in a swamp, the shepherd gets his staff and hooks the sheep out. Dacă acea oaie a căzut într-o mlaștină, păstorul, ciobanul, ia acest cârlig, apucă oaia de picior și o scoate afară. Now there's something in me that thinks a shepherd probably needs 20 of those staffs. Ceva îmi spune că un păstor poate are nevoie de 20 de astfel de cârlige. But here we need one. Dar vedem că avem nevoie doar de unul. But
shepherd's rod was specifically designed for attack. Dar toiagul ciobanului este special făcut și pentru a ataca. It's a short stick dipped in tar to make it heavy, with nails to make it sharp. Este un băț, o măciucă care este întărită într-un fel de soluție și cuie în capăt ca să fie mai să provoace mai multe răni. Because you see, sometimes we have the picture of the shepherd. He runs around the flock, just saying to the wolves, "Stay away." Puteți să ne imaginăm faptul că acest păstor aleargă în jurul turmei sale de oi, spunându-le lupilor să stea la distanță. But when the wolves attack the sheep, the shepherd attacks the wolves. Dar atunci, într-adevăr, când lupii se întâmplă ca lupii să atace oile, păstorul atacă și lupii. Your rod and your staff come. Toiagul și uneaua ta mă mângâie. You know Richard Wurmbrand in 1956, Richard Wurmbrand was released from prison. În 1957, Richard Wurmbrand a fost eliberat din închisoare. After he was released, he announced that he was going to do a series of talks at Cluj Cathedral. După ce a fost eliberat, a anunțat că va ține câteva predici la catedrala din Cluj. And as he was there in the cathedral, he noticed a Securitate agent just taking notes. Atunci când era în catedrala din Cluj, ținând discursul său, a observat un agent al securității luând notițe a ceea ce spunea. The next day, the Securitate agent said to Richard Wurmbrand, "Come to the bishop's palace," and he shouted at Wurmbrand. A doua zi, acest agent l-a chemat pe Richard Wurmbrand la patriarhul Bisericii Ortodoxe și acesta a fost luat la întrebări. A few days after this, he summoned all the church leaders and he said to them, "Richard Wurmbrand will never preach again." După câteva zile, acest agent a adunat liderii bisericilor și le-a spus că Richard Wurmbrand nu va mai predica niciodată. And this Securitate man shouted at the top of his voice, "Wurmbrand is finished! Wurmbrand is finished! Wurmbrand is finished!" Iar acest milițian, cum se numeau atunci, om al securității, a strigat în fața tuturor de 3 ori că Richard Wurmbrand este terminat. And he walked the Securitate agent out of the building. A car mounted the pavement and he died on the street. După ce s-a terminat acea ședință, acest agent a ieșit din biserică, din catedrală, iar o mașină a intrat pe trotuar și acest agent a fost omorât. Your rod and your staff, they comfort me. Toiagul și uneaua ta mă apără. And when people hurt you and they insult you, God whispers, "Vengeance is mine." Atunci când oamenii te rănesc și te insultă, Dumnezeu îți șoptește la ureche, răzbunarea este a mea. It's a frightening thing for sinners to fall into the hands of an angry God. Este un lucru înfricoșător pentru păcătoși să cadă în mâna unui Dumnezeu înfuriat. And the Bible says, dear ones, that unless they repent, God will simply sharpen his sword. Iar cuvântul lui Dumnezeu, Biblia ne spune că dacă acești păcătoși nu se pocăiesc, Dumnezeu nu face decât să își ascută sabia. The shepherd's presence, Prezența păstorului, shepherd's power. puterea păstorului. Now, what do you think the last P is going to be? Ce crezi că va fi ultimul punct care începe cu P de asemenea? I think if any of you guess it, I will personally, after this week, give you £100. Dacă cineva dintre dumneavoastră va ghici al 3-lea punct, eu personal vă voi da 100 de lire. Adică nu eu, Adrian. And you say, okay, now I'm thinking. Acum toată lumea încearcă să-și dea seama, să gândească. Minus 100. It's a very important point. Este un lucru foarte important.
plus. Power, Putere, protection, protecție, plus. plus. Normal protection would mean maybe I just don't get killed. Protecție normal obișnuit înseamnă că nu apuc să fiu ucis de cineva. I guess we could say normal protection means that in the end, if a wolf walks away empty-handed, O protecție normală pentru un lup ar însemna ca să plece de acolo cu mâna goală, fără să îi se întâmple nimic. but dear ones, you have to notice Psalm 23 talks about protection plus. Dar, dragii mei, vreau să observăm cu toții că și Psalmul 23 ne vorbește despre o protecție mai mare, o protecție în plus. Here we go. Ready? In verse 2, the easy day, it talks about the shepherd leading us to a place where we can eat. În versetul al doilea ne vorbește despre acel loc și o zi în care păstorul ne duce în acel loc unde putem să mâncăm. But in verse 5, the difficult day, he feeds me. Dar în versetul 5 vedem cum în ziua de necaz a noastră, când trece prin greutăți, El mă hrănește. In verse 2, the easy day, it talks about him leading me right at the front. În versetul 2 ne vorbește despre călăuzirea lui Dumnezeu, zilele senine prin care beneficiem de călăuzirea lui Dumnezeu. In verse 5, the difficult day, he's with me. În versetul 5 vedem că prin încercările prin care trecem, în acea zi grea, El este alături de mine. In verse 1, the easy day, I shall lack nothing. În primul verset, psalmistul ne spune că și nu voi duce lipsă de nimic. In verse 5, the difficult day, he anoints my head with oil. În versetul 5 vedem că și în zilele de prigoană, zilele grele, El îmi unge capul cu un de lemn. And my cup runs over. Iar paharul meu este plin de dă peste el. Do you see what I mean? Protection plus. Aceasta înseamnă o protecție mai mare, în plus. It reminds me of that old story called The Parable of the Pit. Îmi aduce aminte despre un proverb despre o mare groapă. I'll tell you it. O să vă spun. You were told that you were going to take part in a 7-day experiment. Ți s-a spus că vei lua parte la un experiment care ține 7 zile. You were told that for 7 days you're going to have to live in a dark pit. Iar acest experiment constă în faptul că trebuie să treci pentru 7 zile într-o groapă întunecată. You were told after that 7 days you will not and cannot go back into the pit. Ți se spune că după acest experiment de 7 zile nu poți și nu ai voie să te întorci înapoi în groapă. And you are told during the 7 days do something that will be for your good in the future. Și ți se cere ca să faci ceva constructiv și bun pentru tine în acele 7 zile, atâta timp cât te afli acolo în groapă. And right, they let you down on a rope, they close the trapdoor, and it's totally dark. Îți dau drumul pe o sfoară în jos, închid ușa de deasupra și te afli într-o beznă mare. And you put your hand out and you cut yourself on something that's sharp and cold. Întinzi mâinile și te tai în ceva rece și ascuțit. And you do it on the other side and you cut your hand on something sharp and cold. Și vei să vezi și lângă tine în partea cealaltă și te tai și la mâna cealaltă. And you say, this is a crazy place, and you just sit there for 7 days. Și îți dai seama că este un loc nebunesc și doar stai acolo pentru 7 zile. And after 7 days, a door opens right next to you and you walk out. Iar după 7 zile ușa se deschide și ești scos afară. And you see a sign that says,
you are now leaving the diamond mine. Și vezi un semn pe care scrie: acum ai părăsit mina de diamante. You can never go back. Și nu poți să te mai întorci niciodată. My dear ones, I say to you from my heart, this afternoon, this is what it's all about. Dragii mei, vă spun în această dupămasă că despre aceasta este vorba. This is why life sometimes has to be so hard. De aceea viața de atâtea ori trebuie să fie foarte grea. This is why sometimes we have to seemingly live in the darkness. De aceea trebuie de atâtea ori să trăim simplu în întuneric și în bezna. And maybe you say, Lord, from my heart, you brought me to this place to show me death. Și poate spui și crezi în inima ta și spui lui Dumnezeu: m-ai dus aici în locul acesta ca să îmi arăți moartea. And the Lord says, I brought you to this place to show you diamonds. Dar Domnul spune: te-am dus în locul acesta ca să-ți arate diamante. Prezența sa, His power puterea Lui and the plus. și protecția sa, plusul. But to close, my dear ones, today, I want to speak to you if you're not a Christian yet. În încheiere vreau să le vorbesc celor care nu sunt creștini, n-au încheiat un legământ cu Domnul. I think about that opening picture of the lions escaping in the zoo in the context of the cross. Mă gândesc la acea priveliște cum leii scapă din țarcul lor, asemănând-o cu episodul crucii. At the cross, the lions surrounded the Lord Jesus Christ when he was alone. La cruce, leii l-au înconjurat pe Iisus Hristos atunci când a fost singur. And we look, and the lions have attacked him, and the Lord Jesus is dead. Ne uităm și vedem cum leii l-au atacat pe Iisus Hristos și acesta a murit. And we look again, and the lions are dead, and the Lord Jesus is alive. Ne uităm încă o dată și vedem că Iisus Hristos este viu, iar acei lei sunt morți. And I'm telling you, you need a shepherd like that. Și vreau să spun că ai nevoie de un astfel de păstor. Maybe you say today your life is a mess. Poate spui astăzi că viața ta este un dezastru. Maybe you haven't got a clue what you're going to do tomorrow. Habar nu ai ce trebuie să faci ce sau ce vei face mâine. And today you say, Lord Jesus, be my shepherd. Dar astăzi vino și spune: Domnule Iisuse, fii păstorul meu. I'm lost in this life and I need you. Sunt pierdut în lumea aceasta, în viața aceasta și am nevoie de tine. I'm guilty and I need to be clean. Sunt vinovat și am nevoie să fiu spălat în sângele tău. I don't know where to go and I need you to guide me. Nu știu unde să mă duc și am nevoie de călăuzirea ta. And this day, you will become a member of this flock. Iar în această zi poți să fii un membru din turma lui.